acasă și mai fă-mi un loc de-o casă. La sărbătoare au participat un șir de colective artistice și folclorice din raion, meșteri populari de la noi și din țară, precum și artiști de valoare din Republică. Acest codru are o tradiție deosebită la acest festival, ediția a doua, Sărbătoarea Fagului. Vreau să declar festivalul Sărbătoarea Fagului deschisă. La mulți ani și Doamne ajută! Potrivit organizatorilor, scopul unei asemenea sărbători este de a promova educația ecologică și cunoașterea locurilor pitorești din raion. S-a luat ca obiect fagul, dar să are în vedere tot ceea ce e legat cu ecologie, cu codrii, cu rezervațiile, care nu sunt așa de multe, 4 rezervații în Moldova, știți că noi trebuie să ne stăruim, trebuie să promovăm. Scopul nostru este să promovăm unul dintre cei mai prețioși și mai valoroși copaci. Cu regret, pe parcursul acestor ani avem în această rezervație mai puțin faci, dar chiar astăzi am discutat să facem tot posibilul ca această rezervație să-și revină la acea valoare pe care a avut-o cândva. Timp de o săptămână, 8 meșteri populari din Republică au muncit în acest loc la crearea unui șir de lucrări artistice confecționate din lemn. Obiectele de artă au fost expuse spre admirația vizitatorilor, iar meșterii menționați cu diplome și premii bănești. Vreau să vă mărturisesc sincer că n-am știut de existența unui asemenea loc de rai aici în raionul Ungheni. Meșterii cioplitori s-au descurcat cu brio cu sarcina care le-a fost pusă. Din păcate nu ne-a ajuns timp ca să finalizăm în totalitate lucrările. Sărbătoarea a presupus un concurs de desene cu genericul Codrule, Codruțule, la care au participat elevi ai școlii de pictură din Ungheni și de la gimnaziul din Rădenii Vechi, precum și o expoziție gastronomică cu bucate naționale. O expoziție care vizează mai multe feluri de bucate, în fond din ciuperci. Tot ceea ce vedeți aici, orice produs pe care este reprezentat, conține ciuperci. Să zicem sous național cu smântână și cu ciuperci. O tortă garnisită cu ciuperci. Am numit noi o salată rușinea fetei, tot din ciuperci. Sarmale, tot cu conținut de ciuperci. Niște clătite, la fel cu ciuperci, pregătite în fond de tudorițele noastre. Încântat de desfășurarea festivalului, s-a dovedit a fi și un oaspete din Armenia aflat cu o misiune specială în raionul Ungheni. Глубже понял, какой вы народ, какие у вас песни, какие у вас обычаи. И я могу одно сказать, у вас будет очень хорошее будущее, потому что у вас очень светлые люди, очень гостеприимные, очень душевные, очень умные.
есть трудности, но они, вот, я верю, вот вы преодолеете, Молдова будет крепнуть и будет развиваться. Я верю в этом, уверен. O muncă deosebită în organizarea festivalului a fost depusă de către Consiliul Raional Ungheni și Secția Raională de Cultură. Este un concept nou pentru noi, dar este binevenit, fiindcă promovăm acest teritoriu frumos, acest codru al nostru care stătea liniștit, dar el are nevoie de oameni, că oamenii întotdeauna au fost prietenii pădurii. Sper că pe viitor această sărbătoare va aduce mii de oameni aici pentru o zi, pentru o vacanță de o zi. Propun pentru anul viitor, ediția 3, să o facem și mai bine organizată, că tot timpul este loc și mai de bine. De ce nu să avem mai mulți oaspeți din mai multe raioane, că se merită în sânul și în mijlocul codrilor să primim și noi o doză de optimism și o doză de sănătate. Cireașa de pe torta evenimentului a constituit o evoluare a ansamblului folcloric Plăieșii și a formației Acord din Chișinău. Interesant, energic, tot este frumos, activ, foarte bine pentru noi. Am avut o atmosferă foarte, foarte frumoasă, cu mulți oameni frumoși, tineri în suflet, care s-au simțit bine și noi ne bucurăm că am adus o părticică din sărbătoarea de astăzi. Noi, la rândul nostru, chiar am avut o duminică specială pentru că se întâmplă mai rar să ai concerte în sânul naturii, ceea ce îți dă o porție de energie și într-un fel sau altul te motivează să mai revii în codri. Codrii mei bătrâni, prietenii mei buni, doinele vă ascult venind din buni străbuni, o iarbă verde, un freamă dulce, o păsărică pe ram, bolta senină.